Următoarea povestioară s-a petrecut pe timpul în care George Bush încă era vicepreședinte și mersese ca reprezentant al Statelor Unite la înmormântarea unui fost lider sovietic, Leonid Brejnev. Bush a fost profund mișcat de un protest tăcut făcut de către văduva lui Brejnev. Aceasta a rămas complet nemișcată lângă sicriu, chiar înainte ca acesta să fie închis și purtat de soldați, gest pentru care ea a avut nevoie de un curaj și de o speranță imensă. În acea clipă s-a aplecat și a făcut semnul Sfintei Cruci pe pieptul soțului ei. Acest gest a fost considerat ca un act de nesupunere civilă. S-a spus că soția unui om cu o putere atât de mare seculară și atee a sperat că soțul ei s-a înșelat și că a greșit. Ea a sperat că există viață după moarte și că acea viață a fost cel mai bine reprezentată de Isus, care a murit pe cruce, și că același Isus s-ar putea îndura de soțul ei,